Scurtă întrebare. Ce te guvernează? Personal consider că poate cel mai important aspect al trăirii umane este acesta. Ce anume te guvernează? Și nu mă refer la ce religie ai sau din ce cultură provii, pentru că acest lucru nu aparține de nicio formă de ideologie sau doctrină, ci mă refer la virtuți și opusul lor, vicii, slăbiciuni morale sau, cum le numesc eu, non-virtuți. Firește, ambele apar în toate culturile și tradițiile umane, indiferent de epocă, limbă sau religii. Să luăm cazul non-virtuților. În creștinism sunt prezentate cele 7 păcate fundamentale: mândria, avariția, desfrânarea, invidia, lăcomia, furia și lenea. Budismul identifică drept cauzele suferinței atașamentul, aversiunea și iluziile, din care derivă multe dintre aceste comportamente. Stoicismul le prezintă ca fiind judecăți morale greșite, care conduc la un caracter slab și ușor de înfrânt. Deși limbajul și cultura diferă, toate indică aceeași idee: că omul guvernat de aceste non-virtuți tinde să trăiască în suferință și în același timp să creeze o lume destructivă și negativă. Nu trebuie să fii un mare filozof, preot sau psiholog să realizezi că o parte a lumii este înnecată în non-virtuți, în defecte de caracter care au condus o societate și continuă să o conducă într-o direcție negativă și destructivă. Și poți face asta prin simpla observare. Dacă lumea exterioară este o reflecție a lumii interioare, ce fel de lume este creată de oameni guvernați de non-virtuți? Antidotul acestora sunt virtuțile, calități care, la fel ca și non-virtuțile, sunt prezente și la îndemâna oricui, dar care trebuie cultivate într-un mod individual și activ. Curajul, înțelepciunea, iertarea, dreptatea, răbdarea, compasiunea sunt doar câteva dintre virtuțile care pot construi un caracter îndreptat spre pozitivitate, ordine și excelență. Acestea se dezvoltă printr-o practică repetată și disciplinată. La fel cum devii bun la un sport și te familiarizezi cu acesta antrenându-te, devii curajos acționând curajos sau devii compasionat practicând compasiune pentru lumea din jur. Virtuțile și non-virtuțile sunt parte ale dualității umane și universale. Lăsând la o parte sursele religioase, filozofice sau psihologice, sunt doar aspecte ale existenței, pozitiv și negativ. Eu sunt de părere că adevărata provocare a omului este împotriva non-virtuților, iar că adevărata evoluție umană și socială este în cultivarea virtuților în locul acestora.